Doamne, Atotțiitorule, Dumnezeul părinților noștri, al lui Avram, al lui Isaac și al lui Iacov și al seminției lor celei drepte, cel ce ai făcut cerul și pământul cu toată podoaba lor, care ai legat marea cu cuvântul poruncii tale, care ai încuiat adâncul și l-ai pecetruit cu numele tău cel temut și slăvit, înaintea căruia toate se tem și tremură din pricina atotputerniciei tale, pentru că nimeni nu poate să stea înaintea strălucirii slavei tale și nesuferită este mânia urgiei tale asupra celor păcătoși, nemăsurat și neajunsă este și mila făgăduinții tale, căci tu ești Domnul cel prea înalt, bun, îndelung răbdător și mult milostiv, căruia îi pare rău de răutățile oamenilor. Tu, Doamne, după mulțimea bunătății tale, ai făgăduit pocăință și iertare celor ce ți-au greșit și după mulțimea îndurărilor tale, ai hotărât pocăință păcătoșilor spre mântuire. Așadar, tu, Doamne, Dumnezeu celor drepți, n-ai pus pocăință pentru cei drepți, pentru Avram și Isaac și Iacov, care nu ți-au greșit ție, ci ai pus pocăință mie păcătosului, pentru că am păcătuit mai mult decât nisipul mării. Multe sunt fără de legile mele și nu sunt vrednic a căuta și a privi la înălțimea cerului, din pricina mulțimii nedreptăților mele. Strâns sunt eu cu multe cătușe, încât nu pot să-mi ridic capul și nici nu am loc de odihnă, pentru că te-am mâniat și rău am făcut înaintea ta. N-am împlinit voia ta, nici n-am păzit poruncile tale, ci fapte urâte am făcut, înmulțindu-mi smintelile. Dar acum îmi plec genunchii inimii, rugând bunătatea ta și zicând: am păcătuit, Doamne, am păcătuit și fără de legile mele eu le cunosc, însă tot eu cer rugându-te: iartă-mă, Doamne, iartă-mă și nu mă pierde din pricina fără de legilor mele și nici nu mă osândi la întuneric sub pământ, căci tu ești Dumnezeule, Dumnezeu celor ce se pocăiesc. Arată-ți peste mine bunătatea, mântuiește-mă pe mine nevrednicul după mare mila ta și te voi preaslăvi în toate zilele vieții mele, căci pe tine te slăvesc toate puterile cerești și a ta este slava în vecii vecilor. Amin.